cum îi zice, îți Muy gratis, dă muy gratis. bani în LOL. Și Da. am când am intrat numai văd că am 2250 de... Nu, ți-o dat-o ca o pulă în gură, cu o spălătură. Dar tu de ce nu ai, e? De ce De, nu ești așa de fain? pulă să mă treci străduța. Ah, da, Și de perfect. cu ai trotuarul. Hai mai bag. Coloanii. Mai zi, mai zi. Hai, mai zi, mai zi. You shut me down. Dang, dang. Damn! Și Cipi, n-ai avut parte de niciun meci bun. De niciun meci, nu? Feți odată până nas, Și el veni se aștepta pe place la așa. gură sau ce? Hmm? Și el se aștepta pe la gură sau ce? Și a fost o dezamăgire că a fost pe la nas. Eu știu să-i place și nu-i place. Pam, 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 pam. Pam. O să pierdem 3 meciuri. Pe aceea și pe ascultă melodele care îi plac. Om prostă. Și bate puța de oameni săraci. Săraci. E mai mulți bani ca tămărini. Hey, we want some pussy. I want some pussy. Dacă aș ști mai omorâ, sigur mai omorâ. Vă dau o melodie faină? Cred că o știți, da? Bine, și asta a fost random pe Uite, Skype 3.